Formațiile Șomus, Fălticeni, Viitorul, Liteni, Știința, Vicovu de Sus, Bucovina 2, Rădăuți și Spuma Dărmănești, câștigătoarele turneelor zonale plus Silva Udești, care a profitat de abandonul celor de la CS Gura Humorului, sunt cele 6 echipe care se vor lupta duminică în sala liceului cu program sportiv din Suceava pentru cucerirea titlului ediției inaugurale a campionatului de futsal organizat de Asociația Județeană de Fotbal. Partidele vor începe la ora 12, imediat după adunarea generală a Asociației Județene de Fotbal, programată cu 2 ore mai devreme. Cele 6 pretendente la titlu au fost repartizate în 2 grupe de câte 3, câștigătoarele celor 2 grupe urmând să dispute marea finală începând cu ora 18. În trecerea organizată de Asociația Județeană de Fotbal în scopul de a ține în priză formațiile din Liga a 4-a și a 5-a pe perioada pauzei competiționale de iarnă, s-a bucurat de un real succes, adunând la start un număr de 24 de echipe. La sediul Asociației Județene de Fotbal a avut loc tragerea la sorți pentru turneul final la campionatul organizat de Asociația Județeană de Fotbal de Futsal. Este o competiție nouă pentru Asociația Județeană de Fotbal. Este o competiție care, la prima ediție, zicem noi că s-a bucurat de succes. Sperăm pe mai departe la cât mai multe echipe participante. Am tras la sorți 2 grupe, deci sistemul va fi format din 2 grupe, grupa A și B. Cele 6 echipe sunt împărțite, 3 într-o grupă, 3 într-o grupă. În urmă cu jumătate de oră am tras la sorți și în prima grupă valorică, în grupa A, se află ACS Șomus Fălticeni, ACS Știința Vicovu de Sus și CSU Viitorul Liteni. Iar în grupa B, ACS Spuma Dărmănești, ACS Bucovina Rădăuți Milișăuți și ACS Silva Udești. Aceste echipe vor juca pe parcursul 2 reprize de 20 de minute. În cazul în care în grupă există meciuri care se termină la egalitate, vor urma lovituri de departajare, pentru că la stabilirea turneului final, clasamentului final, să avem deja un clasament cu 2 puncte pentru cei care bat lovituri de la 11 metri și un punct dacă meciul se termină la egalitate. Câștigătoarea celor 2 grupe vor juca direct finala, nu va exista nicio finală mică sau semifinală. Câștigătoarea grupei A, câștigătoarea grupei B vor juca finala competiției. Sperăm noi în jur de ora 18, pe data de 1, atunci va fi finala. Competiția va începe la ora 12 în sala liceului cu program sportiv. Va ține până în jur de ora 6, când e programată finala, unde sperăm noi să avem cele mai bune echipe de futsal din campionatul județean. Am întâmpinat, să zicem așa, o mică problemă vis-a-vis de faptul că CS Gura Humorului s-a retras din competiție. Nu au avut efectiv să poată participa. Am făcut un clasament al celor 24 de echipe participante. Din acest clasament, prima echipă care avea acces să poată merge mai departe a fost CSM Dorna Vatra Dornei. Și ei au, din lipsă efectivă, au refuzat participarea, iar următoarea a fost Silva Udești, de aceea apare în cele 6 o echipă care s-a clasat, să zicem așa, pe locul 6, pe locul 8, joacă în acest turneu final. Dacă mai aveam alte echipe, din nou vom lua la rând clasamentul pe care l-am organizat noi și poate fi vizualizat pe site-ul Asociației Județene de Fotbal. S-a programat în urma tragerii la sorți cele mai tari meciuri, chiar primele. Da, din tabelul Berger care l-am făcut, primele meciuri e Vicovu de Sus cu CSU Viitorul Liteni și Bucovina Rădăuți cu Silva Udești, la 12 și la 13 sunt primele meciuri care se vor desfășura. Sperăm noi să fie fair play, să fie o dispută adevărată și cele mai bune echipe să câștige. Nu, să știți că fotbalul de sală e cu totul altfel decât fotbalul mare. Nu putem spune că există o favorită certă, doar ceea ce am văzut în cele 4 turnee. Vreau să vă spun că un turneu puternic, de ce considerăm noi în momentul de față că ar fi derby, pentru că un turneu puternic a fost la Bosanci, un turneu puternic a fost la Vicov, un turneu puternic a fost și la Milișăuți și la Cajvana, toate cele 4. De aceea putem considera că primele meciuri care se discută în aceste 2 grupe pot înclina. Știți cum e, sunt meciuri care trebuie să pornești bine și când ai câștigat primul meci, pleci cu prima șansă și pentru cel de-al doilea meci, având în vedere că doar 2 meciuri de dispută. Sperăm noi să fie un campionat care să fie lipsit de incidente. Ne dorim să nu avem accidentări, pentru că după o săptămână va începe returul Ligii a 4-a și ne dorim să nu existe accidentări și
să avem o competiție din toate punctele de vedere reușită. Credeți că sala va fi plină? Sperăm, ne dorim acest lucru, ne dorim să fie plină, ne dorim chiar o atmosferă de la meciurile de handbal pe care sala Jocurilor Sportive le organizează. Toți cei doritori sunt așteptați între 12 și 6 după amiaza, în data de 1 martie, la un fotbal. Cu ocazia asta poate doamnele, acel mărțișor, să le dea voie bărbaților și domnilor să vină la meci. Iată și programul complet al meciurilor de la turneul final, de la ora 12, Știința Vicovu de Sus, Viitorul Liteni, de la 13, Bucovina 2, Rădăuți, Silva, Udești, de la 14, Șomuz, Fălticeni, Știința Vicovu de Sus, de la ora 15, Spuma, Dărmenești, Bucovina 2, Rădăuți, de la ora 16, Viitorul Liteni, Șomuz, Fălticeni, de la 17, Silva, Udești, Spuma, Dărmenești, iar de la ora 18, Marea Finală.